pe Cațavencu, am asmunțit băieții de la umfra. Striga cât putea de tare. Protestez în numele Constituției, a se viola domiciliu. Zic, curat viola domiciliu. L-a umflat. L-a umflat. M-am întors cu Birj acasă la el. Am căutat prin toate colțișoarele. Peste putință să le scrisoare. M-am întors la poliție. M-am scorăcit prin buzunare peste tot. Scrisoarea nu e și nu e. I-am zis că am ordine de la conofenică să-l chinesc ca pe hoții de cai. Mi-a zis că nu stă de vorbă decât numai și numai cu Ana Jăițică. Caut și nu o găsesc. O casă nu e, aici nu e. Unde poate să fie? Ah! Iar, Ana Jăițică! Ghiza, mi-a trebuie să spun. Ce-am făcut acum, Ana Jăițică? Ghiza, ce-am aflat? Ce-ați făcut, Ghița? Dineaori când ieșeam din casă, m-am întâlnit cu doctorul și mi-a spus că te-ai dus cu jandarmii, ai călcat casa lui Cațavencu, l-ai luat pe sus și l-ai dus la arest la poliție. Cum ai putut să faci una ca asta? Ordin verbal de la conofenică. Unde e Fănică? Nu știu, caut și eu. Dar pentru ce l-ați arestat pe Cațavencu? Pentru ca să-i apucăm scrisoarea. Și ai apucat-o? Nu. După cât am căutat și pe el și la el acasă, scrisoarea trebuie să fie altundeva. Ghiță, m-ați nenorocit. Scrisoarea o să fie publicată mâine și ați făcut scandal degeaba. Dăscălina o să urmeze înainte cu gazeta și eu în lipsa lui. Ce o să zică cei de la București? Guvernul, când o să afle că ați violat domiciliul de Cațavencu? Cum o să mai poată să mai rămână Fănică prefect? Până Jăițico, am uitat să vă spui. După câte făgăduiri și amenințări a făcut lui Cațavencu, acesta a răspuns că nu vrea să mai stea de vorbă cu nimeni, dar cu nimeni în afară de dumneavoastră, Până Jăițico. Cu mine? Ghizi, du-te de grabă, du-te de grabă și bate de acolo și spune-i, să-și la Dar numai dacă cunosc părinții... Ghiță! Dacă ții la familia ta, Ghiță, dacă ții la tine... Cum să nu ți-o Până Jăițico? 11 suflete. Păi du-te de grabă și să nu te întorci fără Cațavencu și ai grijă, poartă-te bine cu el. Ascult! Ai venit? M-am dus? În numărul de mâine al foii noastre vom reproduce o interesantă scrisoare sentimentală a unui înalt personaj din localitate către o damă de mare influență. Originalul va sta de mâine la dispoziția curioșilor în biroul nostru de redacție. Atât pentru astăzi. Abonantariu sau... Ce mai rămâne de făcut? Trebuie să-l alegi pe Cațavencu. Nu mai încape vorba. Nu mai e vreme de gândit. Un nișel ca el, care n-are atât de bine la mână. O luptă ar fi o copilărie, o nebunie. Fănică, trebuie să se învoiască. Trebuie. Ei, și apoi, Cațavencu poate fi un deputat ca oricare altul. Dar Fănică, unde e Fănică? Unde poate să fie Fănică? Zoe, aici ești? Fănică, bine te ce-am aflat? L-ai arestat pe Cațavencu. Pentru ce ai făcut asta? Te-ai gândit bine la ce ai făcut? Pentru ce? Pentru ce? Pentru ce? Tu mă întrebi pentru ce? Pentru nerozia care ai făcut-o tu. Pentru ca să evit nenorocirea pe care ai cauzat-o tu din neglijență. Ce Dumnezeu! O scrisoare de amor, să o arunci în neștire într-un buzunar cu Batista și să o pierzi ca și cum ai pierde o hârtie indiferentă. Ca un afiș după ce ieși de la reprezentație. Ești femeie în toată firea, nu mai ești copil. Atâta neglijență nu se pomenește nici în romane. Nici într-o piesă de teatru. Judecă-mă, Fănică, judecă-mă! Da, așa e. Am fost o copilă, am făcut o nerozie fără seamă. Dar trebuie îndreptată. Dacă mă iubești, dacă m-ai iubit un moment în viața ta, scapă-mă! Scapă-mă de rușine, Fănică! Tu ești bărbat, pentru ție nu-ți pasă. Afișarea întregii noastre nu ar fi o nenorocire pentru tine, dar pentru mine, Fănică. Gândește-te, gândește-te. Tocmai de aceea m-am asigurat de persoana lui Cațavencu. În zadar, Fănică, Cațavencu poate muri astăzi. Mâine, gazeta lui tot o să publice scrisoarea. Dumnezeu, cum o să-și murgă toți gazeta? Cum o să mă sfâșie? Cum o să râză? O săptămână, o lună, un an o să se vorbească despre aventura asta. Fănică, ce voi?
Și eu în timpul ăsta ce să fac? Să mor dacă voiești, pentru că după asta eu nu o să mai pot să mai trăiesc. Atunci, dacă nu ne mai rămâne nimic de făcut, Zoe, mă iubești? Te iubesc, dar scapă-mă. Să fugim împreună. Ce? Ești nebun? Dar Zaharia, dar poziția ta, dar scandalul care s-ar putea aprinde în urmele noastre. Atunci, dacă nu ne mai rămâne nimic de făcut... Ba da. Ce? Trebuie să sprijinim candidatul Cațavecu. Peste putință! Să-l alegem! Niciodată! Trebuie! Odată cu capul te gândești la ce spui. Iată pe CDP și-am pus mâna adineauri. A dus-o la telegraf Canalia, care a găsit scrisoarea ta. Bețivul de ieri. E o depeșă anonimă. Am primit-o și am dat ordin la telegraf să nu mai expedieze nimica fără știrea mea. Iată, trădare. Prefectul și oamenii lui trădează partidul pentru nifilistul Cațavencu, pe care vor să-l aleagă la colegiul al doilea. Trădare, de 3 ori trădare. Semnează, fii atentă, mai mulți membri ai partidului. Orice s-ar întâmpla, nu se poate să sprijinim pe mizerabilul. Nu. Spune-mi, să căutăm, să găsim alt mijloc. Alt mijloc nu văd, alt mijloc nu este. Atunci lasă-mă să mor în nenorocire. Eu care te-am iubit și care am jertfit tot pentru tine. Uite unde m-ai adus, uite unde m-au adus jurămintele tale. Lasă-mă să mor. Zoe, să vedem. Lasă-mă. Dacă nimicurile tale politice sunt mai presus de viața mea, de rușinea mea, lasă-mă să mor cu siguranță că 8 ani de zile m-ai amăgit și că nu m-ai iubit niciodată. Zoe, să vedem, să ne mai gândim. Nu mai e vreme de gândit, fănică, fiecare minută care trece mă apropie de pieire. Trebuie să te hotărăști. Să mă hotărăsc. Adineaori, în Lipscani, am aflat de arestarea lui Cațavencu. Am alergat ca o nebună la redacție. Uite ce foaie a fost comitetul lor. Vezi la ce trebuie să ne așteptăm după arestarea lui? Omul ăsta își joacă viața. Nu și-o joacă pe a lui, fănică, o joacă pe a mea. Pentru că, încă o dată îți spui eu, din două, una, ori tu mă alegi și eu trăiesc. Și atunci lupta este peste putință cu Cațavencu, ori nu. Apoi eu mor. Și după ce oi muri, poate să se întâmple orice. Dar sunt hotărâtă. Și am să lupt cu tine, om ingrat și fără inimă. Cu tine am să lupt, pentru că acum tu ești piedica mai grea. Atât de hotărâtă sunt, încât adineaori i-am poruncit lui Ghiță să-l poftească aici pe Cațavencu, din partea mea. Nu e nebună. Ce ai făcut? Am făcut ce am crezut că trebuie să fac. Dacă tu nu vrei să-l sprijini pe Cațavencu, dacă tu nu vrei să-l alegi ca să mă scap, atunci eu, care voiu să scap, am să aleg eu. Eu am să lupt pentru Cațavencu. Cum? Da, am să-l aleg eu. Bărbatul meu, cu toate voturile lui, trebuie să fie pentru Cațavencu. Haide, fănic, luptă, zdrobește-mă. Tu care spuneai că mă iubești. Zoe. Lasă-mă. Zoe. Poftiți, Coarenitule, poftiți? Și dau cu pagurați în considerația misiei mele, care ne cere să fim scrofuloși la datorie. Dar dumneavoastră știți mai bine ca mine. Așa e polițaiul, tată să-ți fie. Trebuie să-l ridici, n-ai ce face. E misie. De-aia vă rog să pagurați. Îmi pare rău, Ghiță, că mai stăruiești cu scuzele tale. Adică noi nu știm cum este poliția. Într-un stat constituțional, o polițai, nimeni decât un instrument. Curat instrument, Coarenitule. Nu brațul care lovește, ci voința care ordone de vină. Eu chiar am scris un articol despre asta. Trebuie să fiți de Coarenitule. Eu, gazeta dumneavoastră, o citesc ca Evanghelia totdeauna. De-aia să nu vă uitați la mine, adică pentru misie. Alta mea în sufletul meu, dar n-ai ce-i face. Familie mare, renumerație după bugetnică. În sfârșit, cum ar fi posibil martiriul dacă n-ar exista călău? Curat, Coarenitule.